gata. Ioi! Elo! Bă, dar hăb la mine eu vin. Da. Hai că eu sunt primul. Uite mașini hartă. Stai și tu ca bolovan afară de fraiere. Păi că eu am vrut să mă duc în stânga și n-am vrut să duc în stânga, nu m-am dreapta. Pula mea, m-a prins. Bă, Aia. bă, vine mă! Hai că se apropie. Bă, vine mă! Hai de mână. Dar de cine ai pus acolo? Yo! Bă, cine ia la jos, mă? Nu mă, nu vine, Bă, nu vine, hai. ia-la, ia-la, hai. Stai, stai, Hai mă, stai. dăm rez, mă. Du-te că eu fac generator. Dăm kill, dăm kill, Hai dăm încă, kill. hai încă, hai încă, hai încă, nu dau acolo. Dă-mă ce, mă, că n-are Hai treabă. aici, hai aici. Bă, nu, vezi că vine, vezi că vine, vezi că vine, că am viziune de asta. Bă, dar mereți mă de aici, mă. Vezi că vine. Ce Bă, prost că ești. m-am întrebat că de ce dracul văd. Dar eu îl văd. Bă, hăp la mine! Da! Da! Noi am ăsta, spun că să vin, mă. Bă, dar ce prost e ăla acolo, fi să nu mă ajungi la el, am murit, mă. E incredibil, am ajuns la un pod, mistreț. Am știut că trebuie să schimb dulapul. Nu! Bă, n-a fost ce nu la pod, acolo, incredibil. Hai bă, dă-mi. Ce mă, vrea să mă dai jos? Bă, ăsta e prost, ăsta vrea să mă omoare mai repede. Vezi că vine, gata. Da, aici arăta că stai aici, mă, măgar. Hai bă, dă-mă. Dar unde pula mea ești tu? Hai Aici bă, e rare. rare. Hai că mor rare. Ai, în lângă dulapul tău am fost. Nu, mă, arăta că... Stai, frate, că am trecut pe lângă Gabi. Vine după tine, vine după tine. Dă-ți recover, Gabi. Dracu, m-am băgat în subsol, îți prost. Că mă ridic acum. Hai să nu te duci. Na, păi fugi. Te duci în subsol, Gabi? Da, eu mă duc, nu el. Vezi că eu sunt aici, mă! Ai plecat de aici? Nu, îți dau heal. La mea. Bă, dar vine cineva Hai aici, aici, hai aici în colțul ăsta, la să-ți dau eu bine. Că aici îl vezi dacă scoboară pe ăsta. Da, deja-s full. Da. Bă, dar să te după mine, mă, nu mă lasă, mă. Bă, dar ce haiuri ai harta asta. Bă, dar aici te după mine, mă, vă faceți vreodată să fiu. Acum mă rog fac. Am o schimb bujia, setul motor și chiuloasa. Uite după mine, dacă cred că mă prinde sau e prost. Doamne, ce prost e killerul ăsta acolo. Hai, mă, că pe asta o prinde până dimineață. Că după tine e. Da, mă, continuu, nu mă lasă, mă. Ah, fuck, m-a prins. Că mi-aș pune el. Nu mă poate lua, nu mă poate lua. Ah, poate.
de aici. E aici în spatele nostru. Ce-i de ăsta cu pistol? Unde stai? Dacă veniți la mine, eu... Acum încerc să vin. Dar m-a văzut, Că-mi m-a dau văzut. recover. Mi-am dat recover, nu m-am atins și mă ridic. Apoi fug. Nu știu unde e fug, la fug. Asta, nu mă întreb un pic de ajutor. Eu am să mor. N-ai să mă, frate. Ia mă duc pe el. Că mi-au dat poison de ăla. Fugiți-mă că vrea să mă împuște, mă. Unde e Șiran? Aici îmi dau, încerc să-mi dau, că nu pot să-mi dau. Ce faci, Gabi? Bun, mi-am dat cu... Unde ești, Gabi, la stai? Gabi, nu te aud. Bă, taci, mă! E la mine, la parterul de etaj. M-a lăsat să fug. L-am pierdut, l-am pierdut, l-am pierdut. Nu l-am pierdut. Trebuie generator, frate, cam tot pot să se facă. E la etaj oare sau la parter, nu știți? Ce prost e pulă că face generatoare odată. M-a văzut. Dacă s-a întâmplat de asta, E, oare. Tot așa și hala. Bă, dar chiar e prost rău pulă asta. Face generatoare odată, vă rog. Că nu, că așa am pățit și eu, frate, și eu am pus la cu el. Bă, dar nu mă poate prinde pulă efectiv. Asta va, asta are noroc cu arma aia, că te nimerește cu ea. Nu, niciodată nu mă pune cu ea, că i-am dat dodge. Și eu i-am dat tot, mă nimeri la un moment dat, că nu știu mai. e la mine. Intră odată în ăsta. Mi-am spart un foc. Nu, m-a pălit! Ce deșteptă spulă! Nu! Băi, dar nu știe trage pula, asta nu se joacă CS. Mă, mai te prinești pe tine în comparație, nu poți. Dar nu știe da hit-uri, pulă! Nu! N-am putut da space. Bă, pulă, de atunci am urmărit efectiv, pulă. Merge să dai save de ăsta, mă. Un generator a făcut pula, ce slab sunteți. Nu am, Păi la etaj. eu că l-am. Hai La mă, mine. muie! Hai, Hai, mă prind. Hai, dăm heal, bă. Ia, mă. hai încoace să-ți dau. Gabi, Bă, Stai că îmi dau problem. singur, da, dă tu, hai, dă. nu, da singur cu tine sau ce? Dă-mi! Ah, bun. Trebuie să vin să-mi dai save în pula. Bine, stai că îmi dă heal. Vezi că generatorul ăsta e lângă mine aproape, gata. Vezi că trebuie să-mi dai și tu. Să-mi- La urât faci, mă. Nu, da, îmi place. Nu, mă ajutați, prieteni.
Vine Alex acum. E ăsta 5 generator chiar lângă mine. Știu. Dar vezi că vine. E după mine, o mâncat chiar moartea să te mănânce. Plimbă-l, nu vii către mine. Nu vii către mine, că faci cu generatorul. Bă, Gabi. E după tine, după tine. Ia-la. Du-te departe, nu du-te Cum departe. dracu mă văzut mâncarea? Gabi, îmi dai heal după ăsta. Dar fuge un pic în spate. Dăm kill, dăm kill. Bă, mă scăpinam în cap. Foarte bine. Da, repede, vezi că vine pula. Nu vine. Merg la etaj. De ce nu merg pe cât îl, că ai spărat cioara, fraiere? N-am speriat-o, frate. N-am speriat numai dacă treci peste ea. Dacă nu sprintezi. Asta e bine. Aici e basementul, nu vreau să ajung. Mă, caută generator, frate. E la mine, mă bag dulap. Da, bine, eu n-am dulap în care să mă bag. Mă înțeles, am plecat. E după tine? Da, mă, dar nu știu cum mă știe așa de bine, mă. Oh, fuck, iar am ajuns un punct mort pulă, incredibil. Doamne, mă, ce enervant e pulă. Dar nu știu harta. Poți să te Mă ridic? blochez în colțuri în pula mea. Amă, dacă mă pune pe călegă zi, caută hatch-ul. Nu știu unde e. Păi am o stecă să spanează, mă. Ar trebui să ai hatch-ul. Bă, nu știu unde e. Da, mă, stai să spanează, mă. Am s-a spawnat. Ce să-l auzi? Bă, nu mai știu cum sună. E așa. Nu știu. Ca Sparklings. Îl aud. E jos, cred că. E jos, aici. Bă, dar de ce nu pot intra în el? E killer acolo, cred că de aia. Dar nu puteam intra în el, pulă. Era acolo, e killerul de aia, mă. E prima dată când mă păli cu arma și noaptea nu trebuie să mă pălească. Poate te lasă să scapi. Nu mă las. Te lasă, vezi? Bă! Vezi că e poarta, mă, fă puncte, mă. Ce, mă lasă? Da, mă. Uite, mai poate lua pe sus. Poate te lasă. Mă moare instant, cred că. Cum stă cu pușca pe tine. Dacă te tragi acolo. Nu e un timp, Gabriel. Ești că fugi pe jos. Hai, ai scăpat. Ai scăpat, frate. Să-i sub pula. Easy,